un gest de decență, vreau să zic că Fundația Țiriac are ca și miză tineretul, ajutorul bătrânilor, sănătatea și sportul. Și oricând putem să facem ceva pentru sportiv, avem sprijinul unui primar, să zic, care își dorește să renoveze un ansamblu sportiv pe care îl are, sau mai facem niște turnee de tenis care, chit că pierd bani, nu are nicio importanță, e ca să creștem tenisul din România, acest lanț de challenger-uri și care l-am făcut și acum mulți ani și care au dat naștere unei generații. Deci, din punctul meu de vedere, la Los Angeles să plece cu câte 4 mașini, nu cu câte 2 mașini, s-ar putea să nu fie 22 cât sunt acum, dar să fie 44, mi-aș dori. Le dați 44 de mașini, dacă e? Dacă la Los Angeles fac 44 de mașini, le dau 44 de mașini. Ați spus în timpul discursului că a fost dificil de organizat toată această ceremonie. Cum a fost logistic? Da, a fost dificil pentru că nu mă așteptam să am dorință de atâta sprijin și să trebuiască să refuz că n-ai timp. Când faci o asociere cu sau un parteneriat cu oricare privat, exact ca la public, trebuie să știi un pic despre el, un pic mai multe despre el. Așa. Când deja nu mai controlezi ce înseamnă a te alătura unui cadou persoana, n-ai timp să o faci. Ce a fost complicat aici a fost, în primul rând, să faci rost de atâtea mașini care să fie exact la fel. A fost după aia să le customizezi, pentru că o customizare la o mașină a durat cam, la o singură mașină, cam 12-13 ore. Și, de exemplu, cum bine știți, aveam aurul care l-am ratat pe 13, cred, sau așa ceva. Mai aveam un aur care puteam să-l luăm și socoteam zilele. Oare ne ajunge? Nu ne ajunge? Le arătăm cum e mașina, dar nu-l o dăm? A fost o treabă, dar cu o echipă de 20 de persoane în spate, nu singur mi-a venit ideea, dar o echipă a făcut munca propriu zis, cu cei de la Racebox, care într-adevăr se iau o mașină când îți vine în curte și din Germania să iei toată folia și să refaci tetierele la fiecare mașină, să găsești mașinile cele mai dotate dintre toate iconurile care le ai. Să întârzi niște clienți pe care le aveai pe aceste mașini și care le spui acum mai așteptați o lună jumate că mașina a venit, dar am dat-o sportivilor. Adică sunt niște lucruri de logistică care... Trecând de la David Popovici și până la ultima medalie cucerită de România, cum ați trăit olimpiada asta? Cu câte emoții? Unde ați avut cele mai mari emoții? Am trăit cu speranța să am cât mai multe probleme de logistică și să am cât mai multe probleme de mașini, să fiu cinstit. Și am avut. Adică au fost peste așteptările mele. Eu am socotit că am 15, uite că-s 22. Sabinei i-am dat pentru că merită de plin această mașină. Ambele merită la fel de mult. Și noi ca privați putem să facem cum vrem noi, cum considerăm noi. Pentru noi amândouă au luat bronzul.